Într-o zi de vară, o rățușcă și puișorii ei se plimbau pe un lac. La un moment dat, au fost încolțiți de un șarpe înfometat. Un peștișor auriu a anunțat monstrul din Loch să îi ajute. Monstrul a aruncat șarpele și le-a spus: mergeți înapoi să nu mai dați și de alte primiri.